Toată lumea îmi spune nu-l mai aștepta, are ani grei de dus, nu se mai întoarce Alicio. Dar eu nu pot, iubirea nu se termină aici. Inima mă doare oare cât voi mai suferi. Inima mea plânge, dar tot pe tine te va iubi. Baby, nu noaptea te visează mereu. Tati vino acasă, mami te vrea la greu. Mami plânge și striga către cer, cu mâinile mici mă ia de față. Mami, tati, vine, mai ai răbdare puțin. Eu te iubesc orice-ar fi, chiar dacă lumea nu mai crede în noi doi, eu tot te simt. Baby, nu se roagă în vis să fim din nou toți trei în patul nostru, să fim happy. Nu vreau avere, nu vreau nimic, doar familia noastră să fie iar întregită. Dumnezeu să ne țină uniți mereu, că baby nu știe, tu ești tati lui. Biadin, tu ești departe, dar simțim că ești aproape. Inima noastră bate pentru tine și iubirea nu se termină aici. Am trecut prin multe, dar speranța nu a murit. Știm că vei ieși și vei fi iar lângă noi, sufletul meu. Nu contează ce spune lumea, nici zvonurile grele, ne rugam și știm că Dumnezeu nu lasă. Noi te așteptam, iubire, chiar dacă doare. Baby, nu te visează și te strigă încet. Tati vino acasă și noi știm că vom fi iar trei. Baby, nu se roagă tati să vină acasă, fau pe mami happy. Noi simțim iubirea lui, ne leagă și ne încălzește. Chiar dacă lumea spune că nu merită, că nu ești bun, eu n-am nevoie de nimeni decât să înțeleg sufletul. Noi avem încredere, simțim că vei veni la noi curând. Noi trei împreună, aproape de Dumnezeu. Familia noastră binecuvântată, iubirea ne ține uniți. Baby, nu știe că ești tati și asta e tot ce contează. De sărbători să fim iar toți trei fericiți și legați. Lumea ne spune să uităm, să ne dăm băiatul uitării, dar noi simțim adevărul, iubirea nu se rupe. Baby, nu te strigă în somn, ochii lui caută doar pe tine. Și noi știm că vei veni, că Dumnezeu ne binecuvântează. Mai e puțin și vine Crăciunul și plâng încet, că tu nu ești lângă mine, suflet meu. Aprind lumânări și mă rog mereu la Dumnezeu să te aduc în brațele mele. Iubitul meu, zăpada cade, dar inima arde de dorul tău, nu pot să scap. Oricât m-aș ruga să te văd lângă mine, să simt că ești viu. Scumpul meu, vino acasă, baby, nu te vrea și eu. Oare vei ieși? Mă doare inima până te voi găsi. Aș da orice să nu ajungă băiatul nostru fără ambii părinții. Și după tot ce a fost, nu se merită, e de ajuns cât am suferit.